Bună, prieteni! Am pus una pe FS3-urile din 2022 de 1,5 grame. Da? 20 de bucăți, în total ar trebui să aibă 30 de grame, 1,5 pe bucată. Produse pentru Fire Show, anul de producție este 2022, anul de fabricație 2022. Înainte am testat acestea de 1,8 grame, tot an de producție 2022, așa, an de fabricație 2022. Codurile diferă. Acesta de 1,8 are FS3/JM-BNG3. Astea alte de 1,5 au FS3/VS-BNG1. Ambele sunt categoria P1. Ăsta de 1,5 e produs de Liu Yang Wenxi Export Fireworks and Firecrackers Factory. Importat, bineînțeles, de Fire Show. Astea alte sunt produse de Liu Yang Jimri Fireworks Co. Ltd. Bun. Ca și culoarea, din câte vedeți, culoarea pachetelor este diferită. Asta e un mai palid, asta e mai gălbui. Designul pe pachet diferă, asta are alt design, asta are alt design. Cred că așa era, așa am trecut designul ăsta și nu știu dacă fabrica asta. Nu l-am la îndemână cel de anul trecut, dar așa țin minte. Așa. Uitați că o să aduc cele de anul trecut. Bun, am aici așa pachetul de 2021 cu 4 grame pe bucată. E produs de altcineva, dar nu, ambalajul e ca și ăsta. Nu, același tip, același tip. Asta efectiv e lipit. E lipit pe el. Hai să vedem. Bă, nu, e ciudat. Da, e o foiță lipită. Doi 8, 2 și ăsta cred că era tot un 8. Doi 8, 2 9. 2 8, 2 6. 2 8, 2 6 și tot 2 8, 2 6 cele din anul 2020. Ciudat. Ciudată lipitura aia acolo. Așa, da, cele din anul 2020 sunt produse de Liu Yang Jimri Fireworks, ca și cele din 2022 de 1,8. Da, deci ar trebui să fie similar cu cele din 2020.
Și am cel de 1,8. L-ați mai văzut pe canal, dacă nu vă las sus un link. Arată așa. Nu știu ce s-a întâmplat cu becul. A rămas pe întuneric. Da, avem blitzul. Da. Cu chestia asta aici, așa. Iar cele de 1,5. 1,5 grame. Nu aici asta, dar au mult mai jos flama. Da? Un aici, asta aici. Plus, aici am văzut unele au un pic de fitil. Și mai ies și altele care sunt tot așa. Și asta are doar un pic de fitil acolo. Ce facem mai sus? Hai să desfacem una. Să folosim foaia asta. Cam pe aici. Gipsul e mai de calitativ ca și la celelalte din câte văd. Nu am curs pe lângă. O umplută foarte bine. A mai rămas ceva aici. Da. Dăm drumul. Zero. Să luăm un pic și din asta. Hai să punem să vedem. Da, că am scos tot. 0,86. Ne apropiem de 1 gram, a mai rămas acolo ceva. Hai să vedem cu fitilul. .14 cu fitilul. Are cărămidă roz. Fain. Deci ar avea 1,3, mai are aici ceva. Aici nu mai are mai nimic. Da, deci 1,36 cu flama și fitilul. Cu ce mai rămas pe acolo, poate. Care 1,5. Noi mai desfacem unul. Desfacem aia cu fitilul scurt.
tot așa este un pic în el. Aici lăsăm, hai să turnăm. Încă, da, are fitilul până aici. Nu are fitilul până aici, nu știu ce nu vrea să focalizeze. Lăsăm acolo, luăm și de aici. După ce praful mai pică pe acolo, bun. Să vedem acum, vedeți fitilul până acolo, până jos aproape. Nu, 8-7 fitilul. Mai are ceva pe lângă. Da, 191 praf explozibil. Să vedem dacă mai tem puțin. Are și pe aici. Cam atât. Deci cam 196. Fără fitil, fără aia, fără flamă și mai desfacem unul. Da? Încă unul. Să vedem. Tare pe aici. Bun. Asta are 1. Deja. Unu 1,6. Da, al treilea. Deci are în jur de 1 cu fitilul și cu flama către 1,5. Bun, dacă v-a plăcut cu acest video, dați un like, abonați-vă la canal și vă mai aștept pe canal și cu alte videouri. Salut!